Mi s-a întâmplat să-i vorbiți unui străin cu ceva educație despre un mare poet român. Ați observat că în Europa nimeni nu pare să aibă habar. Cum vine asta? Că în școală am fost totuși învățați să ne mândrim cu ei. Ei bine, vreau să vă spun că am fost învățați prost. Mai precis, nu am fost învățați să ne mândrim cu cine trebuie. Nici un singur poet român nu s-a aflat în fruntea unui val literar european. Și nici un singur lider politic al României nu a influențat memorabil istoria Europei. Mircea Eliade nu a fost nici poet, nici șef de stat. Și totuși, rostiți-i numele, fie că vă veți afla în Europa sau peste Atlantic, și aveți mai multe șanse ca interlocutorul să știe despre cine vorbiți, decât dacă veți pomeni numele unui poet, al unui domnitor sau al unui sportiv din România. Și asta pentru că importanța lui Mircea Eliade depășește sfera locală. El nu a fost doar liderul generației de aur a anilor 30. Mircea Eliade, cel care a revoluționat percepția fenomenului religios în secolul 20, cântărește mai mult în cultura universală decât orice alt creator român. Mircea Eliade și religia sunt de nedespărțit. Terenul lui de luptă a fost istoria religiilor. Armele lui, o gândire analitică, o erudiție greu de învins, cultivarea paradoxului, o perspectivă universală și integratoare și, nu în ultimul rând, talent literar. Cum a ajuns Eliade la această gândire exotică, orientală, el, liderul unei generații marcate profund de naționalism și ortodoxism? Eliade simte nevoia unei experiențe religioase autentice, care să-i permită să înțeleagă destinul omului contemporan din perspectivă religioasă. În acest moment, creștinismul ortodox nu-l mai mulțumește. Simțeam că acel ceva esențial pe care trebuia să-l găsesc cu adevărat și să-l înțeleg, trebuia să-l caut nu numai în tradiția mea, ci și în altă parte. Pentru a înțelege, Eliade își alege ca temă pentru lucrarea de licență filozofia italiană ezoterică de la Marsilio Ficino la Giordano Bruno. Pentru documentare merge în Italia, unde îi cunoaște pe doi dintre idolii săi, Giovanni Papini și Vittorio Machioro. Imaginați-vă, la numai 21 de ani, Eliade corespondează cu unele dintre cele mai luminate minți ale Europei, care adresează invitații personale și îl onorează cu prietenia lor. Tot în Italia, Eliade are o idee care îi va schimba viața. Incitat de o carte de filozofie indiană, îi scrie autorului, profesorul Surendranath Dasgupta din Calcuta, și cere o bursă de studiu în India. Peste numai 2 luni, la întoarcerea în țară, tânărul de 21 de ani are surpriza să găsească o scrisoare care îi confirmă primirea sprijinului financiar pentru o perioadă de 5 ani. Tocilarul de ieri dăduse lovitura. Așadar, suntem în 1928. Eliade ajunge la Calcuta. Este elevul lui Surendranath Dasgupta, cel care l-a ajutat să-și obțină bursa. Mai mult, adoptă integral stilul de viață indian. Se îmbracă în dhoti, cămașa tradițională indiană, poartă sandale, învață bengaleza, îl citește și îl vizitează pe Rabindranath Tagore și ascultă discursurile lui Mahatma Gandhi. Pentru că progresează în studiul sanscritei și al textelor clasice, în al doilea an al bursei, profesorul Dasgupta îl invită să locuiască la el acasă, unde Eliade va rămâne vreme de un an. Iată cum relatează mai târziu această experiență. În primele seri, doamna Dasgupta încercase să pregătească un fel de supă. Profesorul îi spusese că supa făcea parte din cina europenilor. Curând însă, tacâmurile au dispărut. Și am început să mănânc ca toți ceilalți așezat pe jos cu degetele. Iar când am prânzit pentru prima dată așezat jos, cu o foaie mare drept farfurie, am simțit că încep să fac parte din familie. Însă în septembrie 1930, Eliade părăsește brusc Calcuta, îndreptându-se spre Himalaya. Profesorul Dasgupta nu mai vrea să-i vorbească. Ei bine, ce se întâmplase? Suddenly I was lying down. Suddenly I got up and saw a white hand sort of thing underneath the sari. The sari. It was quite uncanny, you see. Elevul studios, care îmbrățișase atât de entuziast stilul de viață al țării gazdă, încălcase grav legile ospitalității. Între el și mai trei, fiica profesorului Dasgupta, se înfiripase o poveste de dragoste. Eliade traversează o criză spirituală de proporții. Plănuiește să se convertească la hinduism, să facă legământ de castitate și să ducă o viață de sihastru în imensitatea Indiei. În urma idilei cu fica profesorului Dasgupta, i s-a retras și bursa, astfel că Eliade și-a văzut ruinate eforturile academice și a fost nevoit să se întoarcă în țară.
Acesta este primul raptus din viața lui Eliade, dar este o cădere în picioare, pentru că veți vedea, Eliade cade mereu în picioare, el are mereu un nas în mânecă, iar aceasta este disciplina lui de muncă. Întors acasă, reclădește cărămidă cu cărămidă eșafodajul distrus de aventura indiană. Și cum recunoașterea valorii nu vine niciodată de una singură, romanul Mai Trei are un extraordinar succes de public, este reeditat de mai multe ori, iar Mircea Eliade devine autor de bestseller la numai 26 de ani. Tânăr, inteligent, erudit, adorat de public, preferat de maestru, ce-i mai lipsea lui Mircea Eliade pentru a fi un adevărat lider de generație? Bineînțeles, un mic scandal. Așa s-a născut Mai Trei, cel mai frumos roman de dragoste al literaturii române. Ceasul de când mai flământ. Să telegrafiez inginerului Sam, să scriu lui Mai Trei. De ce n-am putut citi scrisorile ei? Poate aș fi aflat ce gândește, ce plănește ea. Sunt foarte turbure, foarte turbure. Aș vrea să privesc ochii Mai Trei. Trebuie să mă gândesc în urmă la tot ce a fost. Trebuie să înțeleg unde am greșit. Să mă înțeleg pe mine. Ea. Trebuie să-mi reamintesc totul, să reiau firul vieții noastre de la început, așa cum apare în jurnalul meu. Jurnalul meu. Martor, prieten și totuși uneori exasperant de neînțelegere cu propriile mele sentimente, cu însăși ființa ei. Curios, în jurnal nici nu am consemnat când am văzut-o prima dată. Și totuși știu, îmi amintesc. Aștepta în fața lui Oxford Book Stationery, în mașină, în timp ce eu și tatăl ei, inginerul Sam, alegeam cărți pentru vacanța de Crăciun. Amintirea ființei ei mi-a sugerat imaginea unei zeițe indiene. Apoi am fost invitat la ceai în casa inginerului, împreună cu Lucien Metz, venit să scrie o carte despre Indie. Crede-mă că eu vin pentru prima dată aici, în casa lui din cartierul Bovanipore, deși lucrez cu inginerul Sen de aproape jumătate de an. Știi că după ce am predat reprezentanța locală a uzinelor Noel și Noel, am fost angajat pentru desen tehnic la Societatea de Canalizare a Deltei. Apoi am căpătat inițiativa lucrărilor de la Talmuk și așa l-am cunoscut pe inginerul Narendra Sen. Oricum, Ellen, îți mulțumesc foarte mult. Datorită ție am venit aici. Uite, deși sunt aici de câteva luni, am luat sute de fotografii, interviuri, am vizitat chiar închisori. Viața femeilor, adevăratelor femei indiene, mi-a rămas străină. Uite, privește în jur, Ellen, privește. Uite ce interior de vis. Niciodată n-aș fi bănuit că se pot găsi asemenea minunății aici. Uite, și lumina asta atât de misterioasă, filtrată prin perdele ca pânza de păianjen. Parcă ar fi șalurile de pe umerii femeilor. Totul e liniște, delicatețe, armonie. Ce faci, Lucian? Ai pierdut ceva? Nu, dragul meu, dar te rog, nu râde de mine. Admir, uite, mângâi covoarele, uite. Ce dulci sunt la pipăit. Și culorile, ce rafinament. Uite și sofalele îmbietoare. Acoperite cu materiale din lână de cașmir. Îmi plac și măsuțele alea. E ca un dalger de aramă bătută. Trebuie să-mi notez totul, Alan. Noroc că te-am întâlnit. Norocul meu, când mă gândesc că sunt de atâta timp în India și n-am pătruns încă niciodată în casa unei familii bengaleze. Bun venit la noi, dragă Ellen. Domnule Lucien Metz, mă bucur că te văd aici. Aș dori să vă prezint familiei mele. Iată de pe soția mea, Srimati Indrira,
Mai trei, fica mea cea mare și Ceapu, care are doar 11 ani. Încântat, stimată doamnă, domnișoarelor. Soția mea poartă un sari albastru. Da. Mai trei, un sari galben, potrivit cu fața ei palidă. Da, da. Ceapu e încă un copil. Îndemânatică. Iertați-mă, Andrei, ai vărsat ceaiul pe pantalonul lui domnul Meț. Desigur că n-am vrut să... Mese moachi e fotiv. Și eu sunt vinovat. M-am ridicat tocmai când domnișoara mai triturna ceaiul. Fetele mele vor schimba mătasa de pe fotol imediat. Acum. Ceea ce mă mire este că mai trei, care este obișnuită cu lumea europeană, a fost atât de inabilă, de emoționată. Cu toate că scrie versuri și ține conferințe despre esența frumosului. Cine? Domnișoara mai trei? Da, este poetă și elevă a lui Robi Tacur Marle Tagore. Apoi, imaginea aceea o voi păstra întotdeauna în minte. Am rămas pentru o clipă singur. Priveam în curtea cu ziduri înalte, cu arbuști și glicine și deodată un râs nestabilit, contagios, un râs de femeie și de copil. Auzit în curte, m-am fiorat. Am plecat capul pe fereastră și am zărit-o în curte, trântită pe trepte, pe mai trei. Cu părul în ochi, cu brațele pe sâni, cu tremurându-se de râs, repezindu-și papucii în sus, cu aruncături de gleznă. Acele câteva minute le-am simțit veșnicii. Râsul ei... Parcă era un spectacol sacru. Mi se părea că săvârșesc un sacrilegiu privind-o, neștiut. Și totuși nu găseam voința să mă despart de fereastră. Să mă salutați așa. Nu, îmi face plăcere. Mi se pare un salut mai delicat. Vă distrați mult mai bine acolo unde stăteați înainte, în Wellesley Street. Aveați prieteni, prietene frumoase. Nu prea mai mi-aduc aminte de ei. Recunosc că la început mi s-a părut că libertatea mea de a merge la petreceri, la cinematografe, va fi paralizată. Pe urmă am început să mă obișnuiesc cu fascinația calmă a acestei case și chiar cu tăcerile sau răspunsurile stranii pentru mine, ale dumitale, mai trei. Și încerc să înțeleg ce este sigilat în ființa dumitale. Mi se pare că merit atâta atenție. Meriți? Sau vă amuzați pe socoteala mea? Nu. Mă duc să văd dacă au venit scrisori. Poate ați primit și dumneavoastră. Știți, mie nu-mi scrie nimeni. Adică necunoscuți, vreau să spun. Cum să vă scrie necunoscuți? De ce mai e poștă dacă nu primesc scrisori de la oameni pe care nu-i cunosc? Vreți să vedeți terasa? Bine, să mergem pe terasă. La dumneavoastră cum se suie lumea pe terasă? A, noi n-avem terase deasupra casei. Deloc? Da. Deloc? Mm-mm. Trebuie să fie trist. Cum vedeți atunci soarele? Pe stradă. La câmp. De ce sunteți albi? Sunteți foarte frumoși. Și eu aș vrea să fiu albă. Oricum sunt mult mai albă decât Ceabu, surioara mea. Ea se va mărita greu. Vor trebui mai mulți bani. Asta mi se pare absurd. Poate, dar așa e. Și eu aș vrea să fiu albă. Dar
Nu se poate, nu-i așa? Doar cu pudră. Dumneavoastră v-ați pudrat când erați mic? Nu, nimeni nu se pudrează când e mic. Dacă vă pudrați, vă îmbolnăveați. Așa spune Tolstoi. Dumneata l-ai citit? Desigur. Eu citesc mult și scriu poezii. Ești poetă? Scriu poeme filozofice, țin conferințe. Despre ce? Despre esența frumosului. Poemele mele filozofice îi plac mult lui Tagore. De ce nu sunt bătrână ca el? Când ești bătrân, iubești mai mult și suferi mai puțin. De ce râdeți de mine? Am făcut vreo greșeală de gramatică? Domnișoară mai trăi, spune-mi sincer. Întrebarea asta ascunde inocență sau un rafinament specific indian în care de fapt te amuzi pe spinarea europeanului care te consideră barbar? Nu știu ce să vă răspund ca să nu vă supăr. Și de ce să nu mă superi? Pentru că sunteți oaspetele nostru. Un oaspete e trimis de Dumnezeu. Și dacă oaspetele e om rău? Dumnezeu îl cheamă înapoi. Care Dumnezeu? Dumnezeul lui. Deci fiecare om are Dumnezeul lui? Am greșit? Cum vrei să știu eu? Eu nu sunt filozof ca dumneata. Eu încerc să fiu. Îmi place să mă gândesc la lucruri, să le înțeleg, să visez, să fac versuri. Uite problema sufletului. De pildă, când eram mică, am iubit un pom. Un pom? Da. Adică îl mângâiam, îi vorbeam, îi dădeam să mănânce turte. Deși știai că pomul nu poate mânca. Dar eu mănânc pentru ca să trăiesc și am și suflet. Și pomul are și el suflet, nu? Deci ar putea mânca, măcar simbolic. Suflet? Pomul? Ah, asta se numește panteism. Ești neprețuită, mai trei. Îmi pare un copil care a citit prea mult și totuși gândirea dumitale a rămas primitivă. Poate nu m-ați înțeles. Iar am făcut o greșeală de gramatică. Șireată. Nu sunt șireată, dar nu știu destul de corect engleză. Bine, iartă-mă, te rog. Dar de ce îmi cereți iertare? De ce vreți să mă faceți să sufăr? Dar nici gând, eu... Cum poate să ceară iertare un bărbat unei femei? Așa se obișnuiește. Chiar unei fete? Și unui copil. Așa fac toți europenii. Adevărați europeni? Da. Oh, ce frumos! Vrei să spun câteva cuvinte în bengaleză, mai trei? Kivishan, ce extraordinar! Bravo! Le pronunțați destul de bine. Mai bine. Veniți mai aproape, să citim din carte. Să începem cu alfabetul. Dar nu prea pot să fiu atent. Îmi zâmbești, îmi explici prea blând. Mai bine am să învăț din manual, iar tu ai să mă asculți, vrei? Dacă așa crezi că e bine, dumneata... Spune-mi pe nume, te rog. Oare se poate? Câți ani... Ai avea, să zicem, peste 5 ani. 30. Asta înseamnă că acum am 25, iar tu 16. Deci să-mi spui pe nume. Mai ales că acum îmi ești profesoara de bengali. Deci nu ai nici pe jumătate atâția ani ca el. Care el? Robi Tagur. Tagore. El are 70 de ani. De ce te gândești mereu la el? Pentru că e guru al meu. Și pentru că îl iubesc. Odată am să vă povestesc. Mai trei, te rog, spune-mi pe nume. Acum ești profesoara mea de bengali. Atunci ai să-mi dai și mie lecții de franceză? Oh. Dacă mai ai timp, știu ce mult citești seara. Văd mina aprinsă. E foarte ciudat, este că am început să-mi schimb chiar lecturile de când sunt aici. Interesul meu pentru fizică și matematică a scăzut. Prefer roman. Cum se spune? Sunt o fată tânără. Je suis jeune fille. Je suis jeune fille. Je suis jeune fille. Dar îmi traduce exact ce-mi spui, ești sigur? Sigur că, dar de ce aș face altfel? Fiindcă eu aș spune ceva și aș traduce altceva. Eu nu aș face asta niciodată. Pentru că n-ai imaginație, iartă-mă. Nu-ți cer iertare, așa e. N-am imaginația ta. De ce nu știi să te joci? De ce? Pentru că nici nu vreau. Hai să învățăm. Spune-mi, pe fata de la spital aceea, Clara, și pe ea o învățai franțuzește? Oh, nu, aceea era prea proastă. Oh, nu-i frumos să vorbești așa, Ellen. Mai trei, ce-i cu tine? De ce ai lacrimi în ochi? N-am lacrimi, mi-am pus col în ochi. Uite, o floare mi-am pus-o în păr, iar pe cealaltă
ți-o dau ție. Îți mulțumesc, maitre. Unde ai pus floarea pe care ți-am dat-o? Am presat-o. Arată-mi-o și mie. Nu pot. O ți-a ascunsă? De ce? Vreau să fiu sincer cu tine. Am aruncat-o chiar atunci. De ce? Erai supărat pe mine? De ce atâta discuție în jurul unei flori? Am să-ți aduc o duzină de lotuși. Bine, dar clicina aceea avea un fir din părul meu împletit pentru tine. Iartă-mă, ce prost sunt. Nu. Nu se cade ca un bărbat să spună asta. Superstiții. Tu ești doar o fecioară indiană. Ai o minte originală, o voință stranie. Doar că nu te înțeleg totdeauna. Ce ai vrut să-mi arăți cu firul de păr împletit în floare? Răspunde-mi. Mai trei. Nu e așa că mă iubești? Răspunde odată. De ce nu te rogi lui guru al tău, lui Tagore, să te ajute, să te apere de mine, de glumele mele sentimentale? Nu am de ce să mă rog lui guru al meu. Noi suntem prieteni, ca frații. Ca frații? Da. Eu știu că floarea pe care mi-ai aruncat-o era o declarație. Bucur că te-ai întors din inspecție, Ellen. Ne-ai lipsit la toată familia. Între timp a venit să stea la noi rude de departe. Iată, acesta este Hoha, care stă în gazdă la noi. Trebuie să-și continue studiile aici, la Calcuta. Ellen, ai lipsit aproape o lună. Ba nu, o lună întreagă. Îmi pare bine că te-ai întors. Baba. Ce-i cu tine? Ești foarte palid. Te simți rău? Nu, mai trebuie. Sunt doar obosit. E ciudat că în ultimul timp mă obosește lumina. Mergem la cinema și în astă seară? Ceabu abia așteaptă. Știu eu. Dacă vrea și Ellen să meargă. Poate că e obosit, abia a venit de la drum. De altfel, nu știu dacă dânsul poate gusta filmele indiene. N-am să viu niciun caz, nu pentru că nu-mi plac filmele indiene. Eu iubesc cu adevărat lumea indiană, dar n-aș vrea să vă tulbur echilibrul echipei. Înțeleg că ați mai fost împreună cât am lipsit eu. E un obicei nou în această casă. Eu am adus un suflu nou în această casă. Uncle Ellen, ce bine îmi pare că te-ai întors. Ce bine. Micuța mea cea bună, te regăsesc, măcar cuiva îi pare bine în casa asta că m-am întors. Oh, și lui mai trei pare bine. Da, cât ai fost plecat, a plâns mereu noaptea și a scris poezii. Taci, prostuță, eu plâng întotdeauna când am inspirație poetică, nu pentru că... Ceabu, ești o fată dulce și te iubesc. Bine, la revedere, distați-vă bine la cinema. Totuși, nu te hotărăști să mergi cu noi? Nu, sunt obosit. Dacă nu merge unchiul Ellen, nu vreau să merg nici eu. Rămân să-mi spună o poveste. Fii sigură că eu nu știu nicio poveste, Ceabu, drăguță. Atunci am să-ți spun eu o poveste. Da? Da. O poveste cu un pom. Bine. A fost odată un pom și la rădăcina lui se afla o comoară. Cavaler visă într-o noapte că o zână care îi arătă locul comorii cu ajutorul unei oglinzi fermecate. Cavalerul găsi comoara, dar peste comoară descoperi... Ce? Ce? Un balaur. Oh! Inventez niște povești așa de trăznite încât nu știu dacă trebuie să râd sau să mă supăr pe tine pentru că ne crezi naive. Să râzi, frumoasa mea, mai trei. Îți stă atât de bine. Ei, ce facem cu cinematograful? Mergem? Mergem. M-am răzgândit. Mergem. Merg și eu cu voi. Da. Ce ai scris? Prietenii mele mai trei David, de la un elev și profesor, în amintirea, etc. Adică cum etc.? N-am mai pomenit despre lecțiile noastre, le-am subînțeles. Nu-mi place, e vag.
Eu îți scriu doar atât. Prietenului. Doar atât? Nu suntem noi prieteni de când am început să vorbim împreună serios despre toate? Tu, Ellen, care ai trăit în mijlocul acelei lumi europene, tu ai rămas pur? Petre, nu pot să te mint. Eu sunt bărbat, așa că... Nu. Nu vorbi despre fetele acelea pe care le-ai ținut în brațe fără iubire. Acei... murdărie, nu iubire. Dar ce-i cu setea asta ta violentă, mistică de puritate? Noi așa credem că trebuie să întâmpin căsătoria. Pur. Dacă aș fi fost indian, spune-mi, nu-i așa că noi doi am fi putut fi căsătoriți? Dar tu ești albelen. Ai altă credință. Unirea noastră nu e încăduită. Ce tot spui? Tu ești o fată rară, peste fire de frumoasă, de ispititoare, dar ca soție... ai putea fi tot atât de mediocră ca oricare alta. Ah, mai trei. Erai în vizită la Ellen. I-am adus un exemplar din cartea lui Lucien Metz și am citit un poem de-al meu. Da? Citește-mi și mie, te rog. Tu râzi de toate și nu vreau să ți-l citesc. La revedere, Ellen. Coha, îmi pare rău, dar asta e verdictul ei. Ascultă-mă, vreau să-ți arăt că ți-am prieten. Cred că ar trebui să fii mai înțelept și ea mai prudentă. Ce vrei să spui? Ce vrei să înțelegi? Să știi că de la mine nu va afla nimeni. Ce să... Apropo, ies în oraș astă seară. Nu vrei să vii cu mine? Nu. Atunci poate mi împrumuți niște bani, Alan. Ții înapoi ies. Da, poftim. E destul? Oh, ești foarte amabil. Mulțumesc, noapte bună. Noapte bună. Că e timpul să pleci din casa noastră. Văd că tu n-ai înțeles iubirea mea. Te iubesc ca pe un prieten, Ellen. Foarte scump prieten, altceva nu pot, nu vreau. Asta nu-i prietenie, mai trăie, e dragoste. Câte feluri de dragoste, nu cunoaște sufletul. Dacă mă iubești, e inutil să te ascunzi. Și eu, nu mai putem trăi unul fără altul. M-am chinuit destul. Mi-ești dragă, mi-ești dragă, te iubesc mult, mai trăie, feroce. Vorbești prostie, Ellen. Prostie. Mă închipui căsătorit cu tine, mai trăi fericit cu tine, te visez mereu. Sărută-mă. De ce faci asta? Sunt slabă, nu mă pot împotrivi, dar nu simt nimic când mă săruți. Nu mă cutremuri, nu te iubesc, Ellen. Mă iubești, mai trăi. Ia te uite, ce e asta? A căzut din balconul fetelor o coroniță de iasomie chiar pe fereastra ta. Păi, probabil că se joacă fetele sus, nu dai lor. Coronița de iasomie este un simbol la noi în India. Fecioara care dăruiește o asemenea coroniță unui tânăr se consideră pe vecea lui. Da? Da, are valoarea unui legământ dincolo de moarte. Niciodată n-am știut mai precis ca acum că posed în absolut o dragoste. Nici eu. Acum știu, deși mi-e frică. Acum știu, te iubesc numai pe tine. Niciodată n-am iubit înainte. Mi s-a părut că iubesc. Pe cine? Pe Robitagur, pe Tagore. Când i-am citit întâia oară cărțile, aveam 13 ani. Stăteam la el acasă, verile, împreună cu familia. El stătea cu mine pe terasă. Mă mângâia pe păr. Îmi citea versurile lui. Ce dezgustător! Un bătrân dezgustător! La început nu știam ce e sentimentul ăsta. Credeam că e venerație filială, admirație. Într-o seară am leșinat pentru că el mi-a spus că asta e iubirea adevărată. M-am trezit din leșin când guru al meu mi-a dat o poezie tradițională, o mantra apărătoare de păcate. Mi-a spus să rămân toată viața pură, să scriu versuri, să-l iubesc și să nu-l uit niciodată. Ce corupător, ce amestec de devoțiune și fraudă. Și tu? L-am crezut, l-am idolatrizat. Uite, ți-am adus cutia asta în care țineam scrisorile lui. Îmi scria de oriunde călătorea. Asta e absurd. Nebunesc, un om bătrân. De asta te duceai mereu la cutia de scrisori? Și mie îmi spuneai că ai vrea să-ți scrie oameni necunoscuți. De ce mă mințeai? Atunci nu știam că te iubesc pe tine. Credeam
că ce simt pentru el e... Căci trebuia să-mi fie numai guru, iar eu am crezut că l-am iubit altfel. Mă întreb dacă e adevărat că toate religiile sunt bune, că același Dumnezeu se manifestă în fiecare din ele. Atunci de ce nu? Hinduismul e pentru mine tot atât de bun ca și creștinismul. Asta pentru că eu cred într-un singur Dumnezeu. Amândouă legile ar fi inutile dacă n-aș crede. Ai face asta cu adevărat, Ellen? Da. Am să plec la Puri pentru convertire. Atunci n-ar mai fi nicio piedică în calea unirii noastre, nu-i așa, mai trăi? Da. Vrei să ne luăm la întrecere? Cine alargă mai iute? Hai! Hai, Ellen! Hai! Mai trei, așteaptă-mă. Vino pe mal, Ellen. Așteptam să-ți fac un dar. Un inel? Da. Un inel cu o piatră nestemată verde, în formă de cap de șopârlă. Acesta e ceremonialul căsătoriei indiene, mai trei. Și eu trebuie să-ți fac un dar. Tu mă vei lua cu tine în țara ta, Ellen. Acum să ne locotim. Acum, aici, Ellen. Nu-mi place să fie așa solemnă și misterioasă. Manfiori, tu ești o fată modernă, doar mai trei, deși par fermecată și inaccesibilă. Taci. Taci. Mă leg de tine, pământule, că eu voi fi a lui Ellen. Și-a nimănui altuia. Voi crește din el ca iarba din tine. Și cum aștepți tu ploaia, așa-l voi aștepta eu. Mă leg în fața ta, că unirea noastră va roti. Întărește-mă să-l iubesc pe el întotdeauna. Viața de rot și de joc să-i dau, să fie îmbrățișarea noastră, ca ziua musonului. Ploaie să fie sărutul nostru. Și cum tu niciodată nu obosești, maica mea, tot astfel să nu obosească inima mea în dragostea pentru Ellen, pe care cerul l-a născut departe. Și tu, maică pământ, mi l-ai adus aproape. Acum nu ne mai desparte nimeni. Acum sunt a ta. Cu desăvârșirea ta. Pentru Dumnezeu, Alan, ai dispărut complet din viața europeană a Calcutei. Ce faci de fapt? De fapt, mă simt bine acolo, în casa inginerului, ca într-o familie. Nu prea mai ies nicăieri seara. Da, înțeleg. Fata aceea frumoasă, ca o prințesă dintr-un basm oriental. Mai trei. Da, ce nume, cu rezonanțe mistice. Mă tem că ești pierdut fără putință de scăpare. Sau mă înșel? Totul e prea frumos între noi, spre a-l putea ascunde, Lucien. Ar fi cea mai mare fericire a mea dacă aș izbuti să fiu primit în lumea asta. O lume cu oameni vii care suferă și nu se plâng, care au o etică. Continentele noastre albe sunt o lume moartă, Lucien. Ah, dacă aș fi primit într-o familie indiană. Bine, dar ești oaspetul lui Narendra Sen, nu? Nu așa, altfel. Aș găsi atunci puteri să-mi refac viața asta, clădită pe stupide interese și minciuni. Ellen, tu par robit iubirii. Nu ai înțelepciunea rațiunii. Prin iubirea aceasta voi ajunge la liniștea supremă. Vreau să fiu fericit, să cred în ceva. Și nu pot fi fericit decât într-o dragoste perfectă. Și nu găsesc asemenea dragoste decât aici. Mai trei? Mai trei. India. Dar religia ta? Pentru mine creștinismul nu s-a născut încă. Nu au fost decât biserici creștine, dogme, rituale. Ascultă-mă, Lucia. Aici e pământul cel mai împăcat cu Dumnezeu. Oamenii sunt însetați de iubire, de libertate, de înțelegere.
Am venit la tine să întărim unirea noastră. Îngenunchez în fața ta. Tu, miracolul. Tu, fecioara care vine singură în odaia logotnicului. Pentru că acum nimic nu ne mai desparte. Să deschidem poarta spre fericire, spre o lume numai a noastră. O lume în care timpul s-a oprit. Tu ești soțul meu pentru viață, Ellen. Și tu ești soția mea. Da, pururi. Dați-mi voie, fericitului tată, să spună câteva cuvinte despre fica lui Maitrei, care astăzi, 10 septembrie, împlinește 17 ani și sărbătorește apariția volumului de versuri Udita, volum primit de critica bengaleză ca o adevărată revelație. Maitrei, privește în jur și alege. Oricare tânăr ar fi dornic de a-ți fi soț. Toți te privesc, te admiră. Orgoliul tău de poetă e mai primejdios ca acela de femeie. Ellen, te rog, nu fii gelos. Ba sunt. Ești prea frumoasă la sărbătoarea asta. Sunt gelos pe toți musafirii tăi care își creează poate visuri legate de tine. Te privesc, te doresc, fără să știi că tu ești numai a mea. Numai a ta, iubitule. Mai trei? De ce nu-l iubești pe Ellen? Ba le iubesc, ceapu. Atunci, sărută-l. Uite-te, Ellen își ține mâna la pieptul tău. Dar nu vorbi prostii, era mâna mea. Nu e adevărat, am simțit inelul lui Ellen, ăla pe care l-ai dat tu. Liniștește-te, cea busurioară scumpă. Pe mine nu mai iubește nimeni, numai pe Maitrei. Ea este mai albă ca mine. Ți-ai pierdut mințile, surioară. Ba nu! Ceabu! Nu, eu vreau să fiu frumoasă ca tine. Să mă iubească Ellen, să mă sărute pe furiș ca pe tine când mergem la lapuri. Nu, ce tot inventezi? Vino sus în camera ta. Mamă, știi că nu e în toate mințile. Vă spun ce am văzut, ce am văzut, spun. Ceabu? Tu și cu Ellen. Ceabu, fetița mea. Haide, Ceabu, nu mai plânge. Noi te iubim. Nu mai plâng. Râd. Domnule Sen, aș vrea să... Nu ascult nimic. Dumneata, ești un străin de aici înainte. Eu nu te cunosc. Dar dacă ești capabil să consideri ceva sacru în viața dumitale, te rog să nu mai intri în casa mea. Nici să nu încerci să vezi sau să scrii vreunui membru al familiei mele. Nu mă lăsa să plec de aici. Mă arunc la picioarele dumitale, nu mă lăsa. Ellen, mă duc să pregătesc micul dejun. Du-te în camera ta, fiule, ia-ți lucrurile. Doamne, mi-ești martor doar tu că o iubesc. Că vreau să mă căsătoresc cu ea. De ce ei nu mă înțeleg? Oca, spune-mi ce se întâmplă în casa asta. Au aflat tot. Ceabu a povestit tot ce a văzut și despre lipsa lui mai trei nopțile. Dar eu nu le-am spus nimic. De fapt, toată lumea din casă începuse să observe ceva. Ați fost imprudenți. Înțelege că nu poate fi nimic între tine și mai trei. Legea... Dar o lege moartă nu poate opri o dragoste vie!
Tu te bucuri, nemernicule. Poate că vrei să o iei de nevastă. După ce venea la tine în fiecare noapte? Doar nu sunt nebun. Eu v-am apărat, să știi. Nemernicule! Ești nebun! Nemernicule! Iartă-mă! Nu vreau să-ți fac rău. Nu pleca. Ce-ai făcut, Geabu? Ce-ai făcut? Am spus că voi sunteți logodnici, că vă iubiți. De ce, Lucien? De ce barierele astea între oameni? Noi ne iubeam, de ce nu e voie? Pentru că ea e într-un fel și eu alt fel, pentru că avem religii diferite, culori diferite. Dar sufletele, dar trupurile noastre, ele se înțeleg dincolo de toate. Uit-o. Uit-o. Te vei liniști. Dar nu pot și nici nu vreau. Nu vreau. Continui să o iubesc. Și ea, și ea. Ellen, mă mai cunoști? Sunt eu, rămân aceeași orice s-ar întâmpla. Fii bărbat, lucrează mai departe. Nu te spera. Nu mai pot, Ellen, iartă-mă. Nu mai pot, aș vrea să-ți spun. Mai trei. Te iubesc, mai trei. Alo? Alo? Domnule, ți-ai călcat cuvântul de a nu comunica cu niciun membru al familiei mele. Știu că ea ți-a telefonat și dumneata ai răspuns, când să suferi o biată copilă asupra căreia din nenorocire ai oarecare influență. Dacă mai încerci să-i vorbești sau să o vezi, voi face tot ce-mi stă în putere ca să fii expatriat. Domnule Sen, vă rog, ascultați-mă. Am dat ordin să te concedieze. Ai dreptate, Lucien. Am să plec. În Himalaya. Cum ați ajuns aici, domnișoară? Am febră. Mi-e foarte, foarte rău. Ce căutați în India? Am venit să găsesc absolutul. Da. În sfârșit. Vă mulțumesc că credeam că mi-am pierdut simțul umorului. Că nicio emoție, niciun ridicol nu mă mai poate impresiona. Ah, vi se pare că ce spun eu e ridicol? Privit prin prisma mea de acum, da. Dar dumneavoastră? Eu nu am nicio poveste. Am venit aici ca să fiu singur. Pe mine nu mă mai sperie nimic. Nu mă mai miră nimic. Eu vegetez doar. Exist și atât. Fără gânduri. Fără amintiri? Nu vreau să vorbim despre asta. Degeaba, Ellen. Ochii tăi vorbesc. Tăcerile tale vorbesc. Durerea ta e palpabilă, e vie. Iubești, nu-i așa? Iubesc? Am iubit? Nu știu. Nu vreau să mai știu. Așa sunteți voi, bărbați. Cel pe care credeam că l-am iubit s-a logodit cu alta. Atunci am înțeles că fusese doar o închipuire și am hotărât să renunț la dragoste. Sărmană femeie fără imaginație, care îmi verifică încă o dată inconsistența, superficialitatea lumii albe europene. Tu nu înțelegi că dragostea adevărată există? Da, uită-te la mine, eu o trăiesc, o reprezint. Și asta nu sunt vorbe. Și deși am avut-o, dragostea asta, sunt destul de puternic să renunț la ea, pentru că așa trebuie, ca să nu fac pe ea să sufere. Aș fi vrut ca cineva să mă iubească și pe mine așa. Să fii tu acela, Ellen. Da. Eu? Da, tu. Iubește-mă și pe mine. Rămâi cu mine în noaptea asta, te rog. Nu mă lăsa singură. Mâine plec. E bine că te-ai întors. Schimbat, Ellen? Cum a fost în Himalaya? E nici o femeie în singurătatea ta? Ba da. Și nu te-ai vindecat? Dimpotrivă. Privind-o pe Ginia, mă gândeam tot timpul la ea. Trebuie să uiți pe Maitrei. Să uit? Nu-mi vine să cred că aș putea fi și eu asemenea celorlalți mii de muritori nefericiți care iubesc și uită
și mor fără să socotească nimic etern. Bine ai venit, Alan. Dar cum ai aflat? De ce nu mă lași în pace, omule? Lasă-l să se vindece, nu înțelegi? N-am venit în numele meu. A citit scrisorile? De-abia a venit din Himalaya, ce mai vrei? Nu le-ai citit? Omule, erau în ele câteva bilețele de la mai trei. A fost supravegheată tot timpul, iar când plângea și spunea că te iubește, bătută la sânge, închisă în camera ei, doar prin mine putea să-ți scrie. Știu că nu mă puteai suferi, dar uite, sunt bilețelele ei, uite. Plicurile purtau numele meu, dar uite scrisul ei, citește-le. Elena, scumpul meu, poate în viața viitoare ne vom întâlni. Ai să mă recunoști atunci? Ai să mă aștepți? Nu mă uita. Ta fetiță cea bună a murit strigându-te, iar mai trei a acoperit-o cu sărutări strigându-te și ea. Nu-i pot înțelege pe indieni, deși am studiat și am scris despre ei. Întâi i-a iubit și acum atâta ură. El a călcat ospitalitatea casei, iar ei hotărâsere ca el să le fie fiu, iar nu soțul lui mai trei. Ce absurd! Cum să pot răsturna acest edificiu ancestral? Cum? Spune lui mai trei să mă uite. Pe cine mai aștept acum? Acum nu mai are niciun rost oricum. Ce vrei să spui? A murit? Mai trei? Nu se poate. Nu se poate, ar fi simțit ceasul acela. E mai rău. E mult mai rău. S-a dat vânzătorului de fructe. Credea că așa va putea scăpa din casă, că o vor izgoni. În sfârșit, dacă citeai bilețelele ei, poate, poate ai fi aflat de planul ei nebunesc. Citește, citește! Nu cred. Nu cred că a putut face asta. Nu cred. Mi-ai spus odată că dacă aș fi violată și sfârlită afară din casă, tu mai iubincă, atunci n-ar mai fi nicio piedică în calea unirii noastre. Dacă nu vom fi uniți, voi muri așa. Nu cred că a putut face asta, nu. Așa au izgonit-o? Unde e? Trebuie să o găsesc. N-au izgonit-o. Sen a spus că mai bine o omoară cu mâna lui decât să o dea afară. O păstrau pentru o partidă bună, dar acum se știe aproape tot în oraș. Acasă e un iad. Mai trei strigă, de ce nu mă aruncați la câini? Eu cred că a nebunit. Altminteri, cine ar fi făcut una ca asta? Sunt ceasuri de când mă gândesc ce să fac. Să telegrafiez lui Sen, să scriu lui mai trei. Simt că asta a făcut-o pentru mine. Știa că o să o primesc oricum, dacă e izgonită de acasă. Dar pot să-mi calc cuvântul dat lui Sen, iar sunt foarte tulbure, foarte tulbure. Parcă nu mai sunt tânărul vânjos și optimist, europeanul îndrăgostit de tehnică, de pionierat, care debarcase în India să o civilizeze. Totul mi se pare inutil, abstract. Totul. În afară de cele câteva luni ale dragostei mele cu mai trei. Sufăr nu numai pentru că sunt despărțit de mai trei, dar și pentru ceea ce am săvârșit față de binefăcătorul meu, domn Sen, față de Indira, mama. Sufăr pentru moartea micuței Chabu. Oare asta e greșeala? Că ei nu au vrut să mă înțeleagă? Și nici eu nu am putut să înțeleg? Parcă ne-au despărțit secole. Acum orice țel mi se pare zadarnic. Aș vrea să fiu o buturugă plutind alene, senină, veșnică, pe apele Gangelui. Să nu mai simt nimic, să nu mai amintesc de nimic. Aș vrea doar să privesc ochii mai trei. Îngenunchez în fața ta, tu, miracolul, fecioara care vine singură în odaia logotnicului, pentru că acum nu ne mai desparte nimeni. Nu ne mai desparte nimeni. Tu ești zeul meu de aur și de pietre scumpe. Ești aerul meu, florile mele, soarele meu. Tu ești soțul meu pentru viață. Și tu ești soția mea.
bea pururi. Mai trei. Mai trei. Mai trei. Mai trei. Trei, femeia mai trei, la 60 de ani de acum, cea care a venit să-i dea o replică, să restabilească adevărul, adevărul ei, adevărul așa cum îl vede ea, vis-a-vis de poziția, de imagine creată de Mircea Eliade. În orice caz, un lucru foarte serios pe care pot să vi-l spun și foarte sincer este că este revoltată. Este revoltată față de modul defăimător, îl găsește ea, în care este prezentată de Mircea Eliade. Iubire, neiubire, consideră că onoarea ei a fost gravă, gravă, afectată, distrusă. Și atunci mai trei dă o replică, o replică severă. Mitch's book. I found that when was it? I read this book about 3 or 4 years back. It was translated here. It's here in Bengali. Yeah. Or maybe 5 years back. So that time I found that the main theme of that book, of course that is also a love story in that way, but the main focus of that is not love, just not like Maitreyi's that is. Yeah. And there, I found that physical love is more important than love according to our Indian conception. So when I read that book, I found that maybe not that way love, maybe infatuations. And maybe some kind of teenager's idea of that things. Not like Maitreyi's. Maybe it is possible because Maitreyi wrote this book in her mature age. Yeah. So that he was very young. And he was young. Maybe it is maybe different due to East West cultural conflict. So you didn't like it actually? No, that is Lanui Bengali. No. Maybe other Bengalis didn't like it. Majority. Yeah. I can't say about everyone. So someone may like it. You know, in our country the westernization has started. It is better to say not westernization, but it's pan-Americanism. And so our traditional way of thinking is changing. Yeah. So of course some percentage may like it, but majority like me, who believes in Indian tradition and Bengali tradition, no, I can't say I like it. Yes, hers was very much popular and
I'm becoming very famous. So you didn't like it? No, actually, absolutely. Yeah. And in fact, when I read the first because she never gave it to me. So somebody gave it to me, I read it and I rang her up and said, you must stop the circulation. But was it more or less similar to what happened, or was it transformed by the passing of years? Maybe what has happened, I was only 11 year old. Yeah. And I was not that type of, I was quite immature for my age. So I didn't understand at all. Maitreya Devi's book, that Nohanate, you know the Nohanate comes from the one sloka of Gita. It means that which is endless and which can't die. Yeah. The body can die, but love can't. So here in the main theme of the Nohannata is to highlight the love. So when I read Nohannata by Maitreya Devi, I think it's a story of love. Someone love, it's a young girl, fell in love with a boy from Romania, and she loves him throughout her life. She carries this love, but somehow she couldn't marry that person. But that does not mean that it ends that her love. Love is there. So, and sometimes any love relationships, body is there, because through body we can do everything. Sometimes we can express our love through my eyes. Sometimes I can express my love through my lips. Maybe sometimes I can express my love through other parts of the body. But body is not a main thing. Main thing is the love. About my sister, if you ask about this book, of course, some people must have coaxed her to write this because they thought that it will make a name, and which it did, because it was a love affair with the Indian girl and an European boy. So they thought it might be interesting for the coaster. But it was not good for her also. She also suffered, I think. And we had no connection after this with her. She suffered in the way... Suffered in the way, you see, this is not done in our society. Yeah. But writing these, going back, she was 16 when she had all this affair. And at the age of 60, if you want to, anyone who can write, who writes sincerely, he or she has to go back and through the experience again or something. I don't think she, and she wrote some very odd things about the families. Ești fericită? Văd că porți inel. Am înțeles, voi trage dungă peste nădejdea inutilă. Fă la fel. Nu, niciun cuvânt nu-mi spune că e o formă. Cunosc însemnătatea ei de plin. Știu, voi aveți în viață altă normă. Eu însă în fața normei nu mă închin. Nu te mai cânt în versuri niciodată. Mai mult în drumul tău nu am să ies. Nu-ți fac reproșuri, nu ești vinovată și n-am să spun că nu m-ai înțeles. A fost, desigur, numai o greșeală. Putea să fie mult, nimic n-a fost. În veșnicia mea de plictiseală, tot nu-mi închipui că puneai vreun rost. Oh, de-am fi stat alături doar o oră. Ai fi rămas în auriul vis, ca o eternă, roza auroră, de neînțeles, de nedescris. Irreversibil s-a încheiat povestea. Și nici nu știu de-ai să mai citești din întâmplare rândurile acestea în care aș vrea să fii ce nu mai ești. N-am să strivesc eu visul sub picioare, n-am să pătesc cu vorbe ce mi-i drag. Aș fi putut să spun
ești ca oricare. Dar nu vreau noroaie să mă bag. Dar fi mocir la jurul tău cât hăul, tu vei rămâne nufărul de nea ce-l oglindește beat de pofte tăul ce-l ține candid, amintirea mea. Vei fi acolo pururi neîntinată, te voi iubi mereu, fără cuvânt. Și lumea nu o să știe niciodată de ce nu pot mai mult femei să cânt. Iar când viața va fi rea cu tine, când au să te împroaște cu noroi, tu fugi în lumea visului la mine. Vom fi acolo singuri, amândoi. Privește-n jurul tău.